Bă, eu zic de ăștia să-mi... Îți cu bine. Ce-ai făcut, bă, ra? Dați-vă la parte! Dați-vă la parte acum! Stai, jandarmeria! Rămâneți pe loc! Mihai! Opriți motorul, să vă duceți mașina cu mâinile ridicate! N-a făcut nimic! Dați-ne să trecem! Nu-i corect, de ce ne-ai dat? Ultima observație, coborâți mașina cu brațele ridicate! Băi, o seară liberă, au mandat să se oprească. Dați, bă, întreaga ambianță, serios. Pușcă! Pușcă! Ce-am făcut? Crezi că o bani de